O invităm pentru ultima sesiune de poezie pe doamna Viorica Văluță. De cantare. Alerg de sculță pe miriști cu mierle, ploaia măruntă îmi răcorește ca un descântec, inima în flăcări, din turna de pe deal, rugă de clopot, coboară în palmele mele. Să știi să iubești dragostea puiului pentru mamă, precum dragostea ierbii pentru pământul reabă, dragostea noptelor pentru portativul nostalgic, sau pădurea îndrăgostită de cerbitul de păsări. Reverii. Flori cu rouă ca niște mărcele, poate ale bunicii sau ale mele, în dimineața visului plouă. La margine de drum trec roțile una după alta, poartă cu ele dorul, pe zucovertir, o țigancă îmi întinde mărcele. Dar am uitat să specific că poezia mea este o poezie scurtă, de altfel cochetez și eu cu haiku. Primul născut. Luna nouă mă învie să-mi pun speranțe în brațele tale. Voi fi pradă jocului de rit și visez cum plouă, fluturi mii în culori vii, în mare secret plec la drumul mare, misiunea doare. Pază. Caută într-o ultimă viață piesa lipsă, poate ești tu. Călător uitat prin spaimele mele. Îmi amintești că sunt o femeie frumoasă, care are nevoie de dragoste. O licăire de stea pe un cer indiferent, ultima piesă dintr-un joc nevinovat, e doar dumnezeiasca iertare. Tablou. Lumina se așterne pe fața de masă, croșetată din nopți de singurătate, picură pe genunchii mei în zilele de duminică, printre gânduri și temătoare vise, candela aprinsă, ca un arhanghel în așteptare. Destin. Ungur de brad desfăcut, floare albastră trăind la umbră de stejar, gene trăinite de autumnal, cascadă a conjuncturii peste împărăția berbecului. Se așează în stratul urmele ceții, amurgul pătrunde albastru, mă cer cu trecutul pentru oare de zâmbet, noapte perfidă peste toate. Îmi caut calea, de mână cu această dragoste necunoscută, care calcă cu grijă urmele tălpilor mele. Mulțumesc frumos! Vă mulțumim! Pentru că în seara asta se vorbi despre poezia haiku, probabil voi suntem noastre întreabă ce e poezia haiku, sau voi suntem noastre știu ce e poezia haiku, vine din Soara Soarelui de Soare, din Japonia. E o poezie scurtă, care te obligă să pui în 17 silabe, în 3 versuri, esența unei poezii. Atât eu, cât și colegele mele, prietenele mele, scriu poezie haiku și cu altă ocazie vom povesti mai multe. În seara asta o să vă recit un singur poem care are legătură cu ziua aceasta și cu locul în care ne aflăm.
mărțișor împiept, în sfârșit un donator compatibil. Mărțișor împiept, în sfârșit un donator compatibil. Mulțumesc!